Spune-mi tu cine a greșit mai mult. Crezi că e ok să te pun mereu în gând? Hai la o plimbare să te fac să zâmbești iar. Ne ridicăm ziduri când sfârșitul este clar. Noi doi am clădit ceva frumos, aruncam cu zâmbete când cerul era noros. Privirea ta m-a făcut să înțeleg că eu eram jumătate pe cât tu merei întreg. Degeaba spui că e prima ta iubire, cu mine ai trăit ce nu vei trăi cu nimeni. Degeaba spui că îți e alinare, hai fi sinceră cu mine. Când ți-a dăruit o floare, cu mine aveai zâmbete, ne-am mai și certat, ne-am aruncat și zâmbete pe care le-am regretat. Cum e în brațele lui? Oare te gândești la mine mai bine că ne-am oprit, că noi nu ne făceam bine?